Bam, 3, 2, 1 și gata. Hai. Welcome to Terraria. O, da. Taci, mă. Mamă, ce lag infernal am. Haide, ai făcut lume, ai făcut de tot, e. Lasă-mă, mă. Mai ușor, nu? Așa, frate, asta, da. Ce ai făcut? Fac caracterul. Și eu, da, am uitat. Da. Așa. Bine, nu contează. Ia random, să vedem ce pică la random. Ia chiar, să dau și eu random. Doamne, țigani. Taci, Bă, dar mă. mai maroni, frate. Da, asta îmi place. Oh, și asta e mișto. Nu. Hai să-i schimbăm, mă. Așa. Oare cum să-l cheme? Doamne, am strigat pielea. Uite. Perfect. Perfect. Bun. Create world. Medium. Cred că asta e. Pac. Ce albastru e ăsta? Mai ușor cu tușinat. Uite, Ce? nimic, las-o pe alta. Cu tușitul vreau să zic, da. Uite, cred că cam așa arată. O mică cacafonie, haide să... Cacafonie. Da, am zis... Am uitat ce am zis. Nu contează. Haide, ai DJP de la o altă lume. Stai că am șters în greșeală ceva. Ai făcut, mă, lumea aia tâmpită. Stai că să faci. Eu ce fac? Trebuie să aștept? Stai așa. Stai că vreau să mă uit la Hamachi. Unde-i Hamachi? Dăp. Pam, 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 pam. Odată. Așa. Server password nu-i nevoie. Ai făcut odată lumea aia, că mă nervezi. Imediat. O, da. Totul e bine. Gata. Gata, frate. Așa. Am făcut lume. Sper să nu intru pe altă mapă, pentru că o să fie nasol dacă intru pe mapa aia de mai jos. Ce-am găsit, ce-am găsit, ce-am găsit? Ciuperci. O, da. Ești ca murățel. Marș, mă. Mort. Bine, hai, ce facem? Lemn. Da, frate. Lemn. Da, eu dau un gol, lemn, sunt lemn, genial. lemn. Mamă, cât lemn am. Wow. Dai seama. Las că vine 30 decembrie și mi-au un nou calculator. Da. Ești de Crăciun ce ții? Nimica, tocmai de-aia mi-au de ziua mea, că pe 30 de ziua mea. La mulți ani mie. Ia și an. Plantează și tu ancornul ăla. Ca să avem resurse. Stai. Oare crezi că dacă îi pun unul lângă altul? Pe ce-l plantezi? Pe cric normal? Da. Uite, Le-am plantat. Spargi tu aici copăcii că-s mari. Sparge. Dar și tu ce faci? Așa. Bang, nu veni lângă mine că spar fața. Lasă-mă că și el e un iepurilă mic. Lasă-l în pace. O să-l apăr eu. Mamă, ce de lemn. L-ai apărat, dar l-ai spart. Back. Cine-i frate idiotul ăla de acolo care stă o plimbă? Ăla e un NPC care se spunează odată cu tine la început, când crezi mapa. Căcat, am făcut un shit. Ai picat în peștera aia de lângă mine? Da. De fapt, eu am două peșteri lângă mine. În stânga mea, da. Am picat în prima. Ghinion, ești de acolo, că eu fac lemn. O să ies, stai calm. Nu să te salvezi. Și să ne facem casa fix unde-i spawn-ul, că vreau. Nu, ieși. Ieși. Marș acasă. Mă, ieși de aici. Au. De asta mi-era și teamă. Așa, hai mă, să Cine ne te batem. bagi, mă? Câți slime sunt pe acolo? Unul slime-uri? singur. Mort. Hai Bă, că ce bate slime-ul la iepuri. Am făcut 300, hai să zic, 300 de lemn. Eu am 99. Fac, am picat aici. LOL, probleme cu lumina. O, da, am dat de suprafață, zici că s-o cârtiță. O, da. Ha, nu pot să cred. Firar, nu mă pricep la chestia asta. Ne.
Mamă, câte slime-uri. Slime-uri, ia, fac. Haide, mă, chenule. Nu! Fail. Stai că a coborât unul după mine. Pa, fraierii. Vezi pe cine faci tu fără aia. Poate mi iau de doamna măta. Vorbeam cu flyerul ăla de slime. Fly-ul ăla de slime. Dar ce freză și mecre ai. Ai ne zici, băietii. Au trecut de mult. Băiete-i măta. Mama e sfântă. Mâine am teză la geografie, frate. Îți dai seama. Eu mâine n-am nimic. Eu mâine am de învățat la informatică. De fapt nu am. Wow. Cine învață la informatică? Când știi că nu te ascultă. Și când știi că ai 2 note deja. Și când știi că Eu n-ai am cum un să-ți 9. îndrepți. Eu am un 10 și un 8. De fapt un 9 și un 8, da, nu contează. Tot aia e. Unde te-a sponat? Unde te-a sponat? Unde te-a sponat? Vino la spawn. Unde Stai ne-a că dat știu spawn. eu. Că nu vreau să schimb spawnul, că habar n-am cum. Și de-aia vreau să ne construim. E perfect. Fix aici ne construim casa. Cum tai chestiile astea, că am uitat? Bă, cum tai floarea soarelui, mă? Cu târnăcopul? Sabia. Cu târnăcopul, ești nebun? Cu târnăcopul, mă. Știam eu. Lol. Ce căcat. Să-mi spui dacă auzi ceva ciudat. Pentru Bun. că nu vreau să... Băi, fraiere. Ia ieși. Pleacă de aici. Jeff. Lasă-l, mă, că e NPC. NPC. Ia să vedem ce vrea. E de la de început. E Bine, acum vorbește tu cu el, eu mă bag cu un slime-uri. fel de NPC pentru început, știi? Ce? Adică... Bun, eu încep să fac căsuță. Păi haide, în prima oară, să facem aici un strat... cum naiba? Un singur strat. Da, mă rog, fă cum fac și eu. Ce mă enervează NPC-ul ăla. Zici că are o bandă la cap, dar de fapt n-are. Parcă zici că are o bandă la cap. N-are Așa, nimica. Pe sub păr mă refer, știi? Da, mă rog. Plecă-mă de aici. Lasă-l, mă, că e și un NPC mic. Îmi vine mereu să zic NPC. Ca pe Messi, cum ziceau ăștia. NPC. Bă, de ce nu pot să pun aici dirt? Uite. Cam așa. Stai, mă, fă mai mari. Dacă nu începe, da, m-am prins. Mă, slime-ule, vino cu atus. Tu fă scheme acolo până... Ia. Să zicem. Asta e un fel de masă de crafting. Fără supărare. Sărmanul. Hai că am greșit deja. Hai că fac o masă de crafting. Da, asta e Du-te, masă. frate, de 3 pătrățele, mă. Ce 3 pătrățele, mă? 1, 2 pătrățele. Uite cât de mică e. Aleluia. NPC, avem NPC în casă, ne dăm mari. Dai, mă, cât ai făcut Ce? aici? Dacă să-l dai cu capul în tavan. Asta e Nu masă de contează. crafting, mă. Te duci pe ea și apeși ESC și craftezi chestii. De exemplu, eu nu o să-mi fac o armură, că nu-mi plac armurile, că sunt urâte. Bă, ce e greu să miști, ești nebun. Bă, ești prost la cap. Hai să facem o ușă repede. Ușa aia mea. Fă. 2 uși, ca să facem și pe partea cealaltă. Aolo, cum faci, frate? Aha, am înțeles, bă. Vezi cum faci. Sus, vrei să facem... De fapt, nu știu. Nu știu ce să facem sus. Am pus prea jos, căcat. Stai că a zis NPC-ul afară. Intrăm înăuntru. Bine treaba ta. Așa, mă, șmenule. Avem ușă, băi. Suntem bogați. Stai cu un slime aici. Omoară. A intrat în casă, fugiți. Mort. Încă o ușă. Dă-te, mă, de aici, că nu pot Gata, să frate. Nu pot să plantez ușa. Vreau să Gata, fie boss. simetric. Și să facem un fel de chestie trestie. Nu știu dacă astea sunt la mijloc. Băi, ești nebun, sunt la mijloc. Sunt la mijloc. Uite, cam așa. Și aici. Sunt la mijloc, bă. Nu și acolo, că după aia nu mai sunt la mijloc. Ba da, uite acum sunt. Știi cum facem, Deci dacă sunt acum,
Înseamnă că dacă punem una aici și una aici, e perfect. Da. Și mă întreb ce e chestia asta. Wood platform. Mi se pare că e pentru... Chestii. Da. Da, uite. Da, pentru asta e. No, cum centilitorul se duce aici. Da. Da, dacă vă întrebați cu ce-i cu lagul ăsta, nu o să aflați. Bă, ala-i. De fapt, n-ar fi un lag mare, dar hai. Încă una. Auzi telefonul. Imediat. Stai o leacă. Pac, mesaje. Vezi, doamne, Mesaj, gagica. mesaj. Da. Stai că am scris greșit răbdanii. Am scris răbsarii. Idiot. Gata. S-a livrat. Stai că-l dau și pe silențios. Gata. Uite, mă, s-a făcut noapte deja și nu știam. Eu stăteam pe masă de crafting și maker. Încă o dată. Ai gel? Ce, mă? Gel. De la slime. GL. Da, O am. substanță albastră. Dă-mi mie. Am. Pentru... Pentru anumite chestii. Pentru torțe. Pentru ce? Că se face noapte. Bine, frate, stai așa. Mamă, te-ai bronzat, bă. Ia. Ia-le de acolo. Gel. Le-am luat. Bă, sunt acolo. Avem și eu gel. Fă ușă. Tăp, rușinică. Cum faci, frate, cu căcatul ăsta de... Apeși esc când stai pe ea. Și îți faci chestii. Și vezi de ce ai nevoie. crafting? Uite, hai că fac nu dirt. torțe. Woodwall, așa. Woodwall. Tu pune Woodwall-ul. Mai întâi pune Woodwall-ul, da. Da, Hai frate. că fac și eu Woodwall. O să avem nevoie de ceva. 9. Am făcut o 148. Ți ajunge pentru chestia asta, cred. Da, fac și eu, că și așa nu facem casă de 2 pe 3, deci... Fac și eu 16. Hai că fac mai mulți. Dă-te, mă, Jeff, mă. Ce, mă? Ești pe... Jeff? Ești în ea de... Da. Lasă, mă, că e bun NPC-ul ăla. E masă de crafting în locuitoare. Săracul l-am umilit. Lasă-l, frate, în pace. L-am supărat. Uite ce triste că l-am făcut masă de crafting. el se chinuie să adune informații despre toate itemele din Terraria, cum să le craftezi, și noi îl facem masă de crafting. Da, frate. Că nu am rămas deja fără, ești prost la cap. Ți-am zis că se consumă repede. De fapt nu ți-am zis, da? Mai vreau. Hai ca torțele astea să fie simetrice. Simetrie, a spus odată un om bătrân, nuvit, Adi. Cine era acelul Adi? Jeff! Jeff a spus asta. Hai că avem casă de cafsă mafioată. Și să mai fac și eu niște de-alea. Ai făcut tu destule? Cât ai făcut? Am făcut ceva. Pereți de ea. Vezi că pe ea... Asta e să-mi fac și un ciocan. Fă-ți tu un ciocan. Bă, idiotule, nu lăsa să intre. Da. Da, deschis la ușa. Zic că mă ocup eu de ei. Domnilor, ce faceți aici? În grup, mă, nebunilor, în grup, unul de spate, unul de față, doamne, și... Ești mă afară, pa. Da, dar l-am părăsit pe ce fete. No. Eu uite cum intră peste mine în casă, ca cine intră în casă, ca creștini ortodoxi. Iată, iară ești. E indecis băiatul. Haide să-mi fac și eu... Ce vreau? Martorilul ăla, mă, cum îl cheamă? Lui Salam. Nu mai știu cum se numea. Martorilul... Iova. Dă-l mă, să nu contează. Martor, uite, mă rog. iar intră, buf. Eu, ți-a spart ușa și intrați. Ce hoț. Deci nici măcar nu ne cere voie, uite, intră și iese când vrea el. Bă, frate, bă. Aici face ce vrea el, e ca la el acasă. Ține-mă că ți-l bat. Stai un pic că fac un ciocan. Da, mă, hai, fete, stai așa. Ia, ai tu pe să deschizi cealaltă ușă.
N-ai nicio treabă, mă. El intra și ca în casă la el. Te bat. Putu-ți gâtul, bă. Vezi? Mai ușor cu jurăturile. Că nu suntem la Galați. Nu că e la Galați ar Hai, fi da. rău. Au. Hai că am deschis cealaltă ușă și ne căcăm pe noi. Bă, deci... Hai că ei nu pot să sară. De fapt pot, da. Hai. Hai să zicem că nu pot. Să fim niște badmeni. Hai că vin eu, Au. buf, dau ciocanul. De ce le dau câte... A, tu le dai unul de mii și le dau doi. Mor. Să muncesc pe toți. Mamă, cât Gata. HP mai ai, mă. Ia uite-l și pe ăsta, fii atent când deschide ușa și intră ea. Ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l. Așa, mă, uite că nu deschide, e bun băiat. Închide-l mai e în lemn? cameră, frate. Cum îl urcăm la etaj? Mai e lemn, auzi? Da, mă. Vrei să pui... Uite, ia aici. Ia aminte, copile. Bă, a dat drumul la ușă și vin zombie. Ma, Ce ești malefic idiot. e. Mă, hai să baricadăm ușile, să nu mai intri în casă. Au, au, au. Mine mă omoară, frate. Pe mine nu. Bă, nu mai deschide ușile, mă. Ia ieși din casă, ia ieși. Ieși, uite, intră acolo, ieși. Hai, pa. Ieși, Ia stai, mă, Stai că puțin, deschide stai ușa, așa. bă. Nu, Aoleu. nu. Gata, pa. Ah, firar. Firar. Eu nici că mai cobor. M-am săturat. Bă, dar pe ăsta nu-l bat, frate, zombie. Ce zombie? Băi, am murit. Stai, unde m-am spănat? M-am spănat afară. Nu-i bani. Bă, deschide ușa ca să intru eu, așa, mersi. Bă! Uite, mă! Uite, am luat niște coinuri. Hai să urc și eu sus, că ne-au invadat zombie. Uite-te la ei cum fug, vor să fugă, dar nu pot. Ăla nu le deschide ușa. Stai așa, ulecă. Ai auzit bătutul ăla în ușă? Cred că fi hoții. Da. Hoții. Hoții. Aoleu. Cât e, frate? Cât am filmat până acum? Că nu știu. Nu știu, nici nu mă interesează. Că au nebunit lumea azi. E disperată. Bă, uite ce bun sunt. Fira. I-am prins în combo pe ăștia doi. Eu uite-l și pe ăla. Stai că moare NPC-ul. Stai că mai are puțină viață, că-l omoară ăștia. Ia, mă. Au! Te bași tu, îți dau damage. Bă, hai baricadăm ușa, știi ce? Hai, mă, șmeia. Uite, ia damage, ochiul ăla tâmpit. E indecis tipul. Ia uite. Uite-l omoară. Să-l omoare, dar nu mă ăsta de NPC prost. Și așa n-avem ce face cu el. Lol. Lasă ușa deschisă dacă e. Ia uite-l. Dar are o Uite, bă, grămadă să viață. dăm damage. Uite, Ce? a fugit ăla. Nu-i plac lemn. Bă, ăla n-a murit, mă, bă. Mort. Mort. Și mișto a murit, bă, acum închide ușa. Bă, ești Am prost. scăpat, acum suntem doar noi doi. Și că Jeff was slain. Și dacă a murit, ce se întâmplă? Nu contează, să spunează el, ia. Bă, nu se mai spawnează. E bine, lasă. Am impresia că nu-i bine ce am făcut. De ce e? Nu știu. Nu-i simetrică faza asta, fii atent. Facem un fel de super simetrie, bine? Deci, da. Dăm și mie torțe. super simetrie am zis. Dăm torțe. Stai că pun eu torții. Știu eu ce vrei să faci, dar nu o să facem așa. O să facem în felul nostru. Vezi că torțele nu sunt puse simetric. Știu. Nu contează. Dacă de acolo sunt două pătrățele. Bine, ia torții, na. Mă dădeam și o mare. Na. Aoleu, cădere de Na. frame-uri, stai așa. Na. Nu. Na. Bă, idiotule, termină. Uite. Stai că ți le pup aici, că nu știu cum să ți le dau. Așa. Stai că tot mie mi le dai. Cum le arunc, frate? Am aruncat din ora niște torțe. Bă, click dreapta, mă.
Acolo scavăr, ce e? Eu nu pot să ți le dau. Uite mă, gata, le-am aruncat. Vino să le iei. Hai, mai aveai una. 3, mă. Uite să sparg și asta cu ciocanelul meu. Și boss. Căsuță. Fă și mie un ciocan. Fă-ți și tu de lemn. Cât lemn trebuie? Stai că să fac eu că mi-e silă. Nu. Uite, vino să-l iei măcar. Stai așa. Gata. Dă-l încoa. Ia. Da. Stai așa că trebuie să-l am eu în inventar mai întâi. L-am luat deja. Atunci e șmecher. Nu știu Uite. cum am făcut. Bă, de ce-i spart? Să pune înapoi. N-am vrut să sparg. Contează. Să-ți bate un ochi pe aici. Bă, astea e sigur că astea sunt simetrice. Da. 1 eu, 2 eu, 3 eu, 4 eu, 5 Bă. eu. Ce? Hai să facem Ce cu pași căcat. ca la terenul de tenis. 1 eu, 2 eu, 3 eu, 4 eu, 5 eu, 6 eu. Și aici stai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asta e simetric. 6 de eu în fiecare parte. Hai Nu mă, mai cum dă-ți, mă. pun. Dă-te că pun eu, fraiere. Ești incapabil de a face nimicul. Am reușit. Ia, frate. De ce îmi dai mie dirt, mă? Crezi că am nevoie de dirt în viață? Ia-l. Gata. Bine, frate, haide. Mor, mă. Mor. Afară! Afară cu... Aoleu! Prost. Trebuie să lăsăm în casă. Hai, mă, haide, domnule, haide. Văd că nu puteți intra în casă, că folosiți... Bă, sunt Haide, doi, mă. frate. Sunt doi sau eu unul? Cât sunt? Sunt vreo doi. O, da. Ia-o. Aoleu, ești idiot. Bun, dar n-am lăsat ușa deschisă, el a deschis-o. Un fel de Ba da, ai Spider-Man. lăsat-o. Au. Nu mai îmi da E de ăsta, damage. e bad, frate. You were slain. Nu contează, pierdem doar banii, atât e bine. Ești prost. Ai murit și tu? Au, cât damage dau ăștia. Ia uite, Hai mă, vreau să mă spawnez odată. îi bag sabia în ochi. Ai stat afară. Au. Băi, idiotule. Așa. Așa, gata. Mamă, ce e aici, câte statui. Sparge-le, căsurete. Sparge-le și pune-le în tomberonul ăla. De fapt, eu le-am spart pe toate. Ba nu, am luat și una. Pune în tomberonul ăla de sub inventar. Gata, am pus. Ventury. Așa, ce punem în camerele? Hai să punem și noi niște chestii mobiliere, chestii. Îi fă mobilier. Mă gândesc. Bibliotecă. Mai să facem o dată zi. Cum să pune bibliotecă? De fapt, cum să face biblioteca? Bă, n-avem NPC-ul. NPC-ul ca să aflăm. Gata, știu. Hai să facem ceva cu masa asta. Wooden table și cu scaunul. Cum să faci scaun? Da. Lasă că le fac eu. Tu dai acolo la manifer. Uite, să faceți zi. Un scaun. Ce e asta? Mamă, frate, un slime cu umbrelă. Da, Bune. așa sunt când plouă sau când ninge sau... De unde am cupru? Mi se pare că am minerit eu la început. Ok, scaun. Avem un scaun. Avem valoare. Noi suntem scăunei cei mai tari. Haide, mă pune. Nu așa, mă. Bă, ce scaun mic, parcă era mai mare pe versiunea de Terraria pe Android. Tu-ți gâtul, mătii. Au. Uite, și eu wooden table. Stai că mă omoară, fii atent. Te omor un slime, mă, chiar așa. Au. E ce drăguț. Ai murit drăguț. Aici o masă, perfect. Cum facem bibliotecă? Nu știu, sunt curios. Sunt curios tare. Stai că mi-am aplicația aia pe Android cu crafting-ul din Terraria. Că trebuie să află multe chestii. Da. Dă-i, frate. L-ai spart? Eu l-am spart. Tu n-ai făcut nimic. Bă, închide-mă ușa.
boss. Săbiuță, săbiuță, săbiuță. Ce faci, mă? Ieși pe afară și te bați cu copacii. Chiar așa, mă, copăcelule. Plantează și tu copacii. Că după aia rămânem fără vegetație. Și dacă rămânem fără vegetație, rămânem fără lemn. Și dacă rămânem fără lemn, Call the guild has arrived. sunt chestii și chestii. Doamne, îmi face fiței lumina. Deci e foarte ciudat. Cum le plantez? O lua pești click pe suprafața Am pământului. înțeles, gata. Foarte greu. Au. Uite, bă, cum a... Fii atent. Bă, stai că am plantat un copac în casă. Și nu poți să intri. Bă, nu mai planta atâția acolo, mă, ești nebun. Cum a ajuns să sta în casa noastră, mă? Bă, Cine e? Jeff, întoarce la lui Jeff. E Col, mă, prostule, nu-i E Jeff. cool. Ce faci, băiete? Ia. Ai, și tu ești o masă de crafting. Poți pleca acum. Că te-am Nu mai, îmbibat. bă! Pe ăsta nu-l mai lăsăm să plece. Da. Probabil că nu mai poate să coboare de aici. Ba da, poate. Crezi că e și meche să poată să facă așa? Mort. Închem aici? Cum facem... Nu, lasă-l acolo. Închide ușa. Bă, adică închide la Închide aici, ușa. frate. Mai Închide hai la să aici. punem și noi uși. Stai, nu-l închide, lasă, să punem ușă ca să mai amenajăm și noi pe acolo. Dar lasă, că să plimbă pe la primul etaj, că nu știu dacă poate să Gata. coboare. Oricum l-am închis acolo. Nu mai pot să iasă. Am văzut și eu, că doar ești la câțiva centimetri de mine, în partea de sus. Uite, frate, iar un slime de ăla cu umbrelă. Pișăm și pe el. Pește zburător. Lol. Da. LOL. Bă, ne trebuie chest. Acum mi-am dat seama. Ne trebuie fier ca să facem chest, cred. Parcă așa se făcea chestul din fier. Parcă. Uite alt fish. Cum se numea? Pasăre fish. Da, flying fish. Ai murit, mă, ce faci? Probleme cu maică sa. Probleme cu măta. Pii, da. Mama e măta. Deci nu te înjura singur. Uite așa să fie mai drăguț. Și dacă iese el de aici... Dar nu pune nimic, că vreau să fac bibliotecă de aici. Dar las că facem noi un... Ne documentăm... Mă documentez eu. Las-o, mă, așa, uite așa. Acum nu mai poate să iasă, da. Nici măcar nu vrea să iasă. Uite ce tip bun. Hai să mergem într-o peșteră, că vreau să mineresc. Și să fac fier. Și dăm torții. De fapt fac eu torții. Tu stai pe loc și uite-te la mine. Haide. Ah. Până ajung eu la torții. Pac, pac. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Aoleu, m-am plictisit. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stai, nu sta în spatele meu, că cine știe la ce te gândești. Instinctul tău animalic de la anatomie nu cred că... Stai, nu-ți face nevoie în spatele meu, că asta ar însemna... Taci, mă. Îmi fac nevoile unde vrea mușchiul meu. Haide Bagă-te să la... mergem. Bagă-te la... Eu să mă bag, ce urât vorbești să mă bag. Hai zi. Bagă-te la echipa galbeni. Ce? Dă-i pe ESC și bagă-te la echipă. Bă, frate, cum scap de harta asta de aici? Ce echipă, mă? Mă, te Dă-i pe ESC și dă-i pe scuturile alea galbene. A, Adică dă-i pe scutul albastru. da, Așa. m-am băgat. Haide. A, e party. Bă, nu știam, să mă arăt bine dacă știam. Bun, hai. Tu cum ți-ai dat seama? Nu aici, mă, că asta nu-i peșteră. A, fraieri. Ce idiot ești. Ține-l în damage, așa. Pentru că e mult mai repede în omor așa decât cu sabia. Cu sabia dai în el, îndepărtezi puțin, te atacă el iar. Așa cu târnăcopul, dă-i. Mort. Este repede l-omori. Așa, nu coborâ înainte să... Torți. Torți. Gata. Apropo, apasă pe shift dacă vrei să ții toți stele în mână. Shift? Nu e nimic aici. Vezi că... virgulă chestia. chestii.
Păi chestia aia, dacă dai în ea cu ciocanul, că ciocanul poți să spargi, știi? Dacă dai în ea cu ciocanul îți dă damage și n-ai cum să o iei de acolo. Deci, las-o acolo, că e imposibil să o iei. Nu. Bine. Treaba ta. Mă duc în altă peșteră. Unde sunt Stai doriți. aici, stai că pe urmă ne pierdem. Și că ne pierdem, ne dă până lângă casă, cum putem să ne pierdem? Bă, stai mai aici. De ce vrei să te duci acolo? Bine, Da. o să... Ai ciocan, nu? Da. Să nu zici că vrei să dai cu târnă copunia. Stai mai aici, te rog. Haide. Până mi ridici tu, ne apucă Crăciun. Și că vin Crăciunizele. Și chestii mișto. Bă, Goldfish, ce cu asta? Mor, mă. Păi... A, firar. Am văzut niște minereuri pentru un bug de lumină sau un glitch de lumină. Mă duc după fier. Parcă Da, pe m-am aici pe plictisit. undeva era. Pe aici pe undeva era fierul. Sap aici, unde sap și eu. Pe lângă mine, până dăm de chestii. Bă, cum? Am văzut fier. Bă, dar cum Da, l-am faceți văzut și sfoară? eu. Cum să faceți sfoară? Nu știu multe chestii. Dar oricum n-avem nevoie de sfoară. Dacă săpăm așa în jos, să lași blocuri ca să... Uite aici, chiar aici. Era fier, deci... E cupru. E cupru, dar e mai e și fier, că am văzut. De fapt, s-a văzut. Sau nu era fier, era... Fier era, sunt sigur. Fierul nu arată așa... Cobblestone închis. Ai plecat, nu? Te bați cu păsări, mă, așa ai ajuns. De. Asta e că dacă pun torse pot să văd. Apoi. E praf ciocanul. Păi ciocanul nu e bun la de... Mama, i-ai dat top critică. El mi-a dat mie. Uite, gata, am găsit ceva. Sper să fie... Mort. Dar nu cred că e, cred că e cable. Uite, e cable. În partea asta nu e nimic. Lemn. Ne. Bine, aici am găsit doar niște cupru. Ce faci, mă? Te-ai băgat acolo în ascunzișul ăsta? Ce mai ești nebun eu? Mergi drept în față, mă găsești. Adică mergi la dreapta. Hai că am găsit o peșteră. Imediat stai așa. Vino înapoi spre casă. Aoleu! Ba, mă zici că e o fel de gaură de-aia. Ca în desenul ăla, filmul ăla cu sirenele. Să uitați sora. Vezi că vin niște boschetari spre tine. Nu îmi dau de mici, sunt niște goldfish. Dar nu l-am omorât, Ia. că e simpatic. De omorât deja. Sau l-am omorât eu. Eu l-am omorât. Unde mergem? Ce facem? Mergem în jos, pe aici, pe unde ne duce drumul ăsta. Se pare că Da. nu mai ne duce. Hai să ieșim de aici. Opa, opa. Ce asta? Vreau eu. Pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Și o să mergem înainte până găsim altă peșteră. Ai creat mapa pe medium sau mică? Adică mică, medie sau mare? Medium. Iar am avut glitch de lumină. Uite, hai aici. Iupi. Wow. N-am apucat să văd. Dacă voi ați văzut, nu-mi pasă și dacă... Ah! Stai că ți-au banii. Nu cred. Deci dacă piși de la distanță, mori. Uite glitch de lumină, dar n-am văzut nimic. Hai în peștera asta de aici, că e super misterioasă și... E mare. Să știi că e mare. Foarte mare. Ce e asta? Ce e asta? Am găsit un bloc ciudat. E Lidor. E mare, rău de tot. Mai mare ca Gigel. Bine, nu luăm. Băi, frone. Băi, nu lua lead, orică, nu știu dacă... Bă, Vezi cum pici. Și pune torțe pe aici. Că tu mergi înainte și după aia... ce căcat de treabă.
Apasă pe shift și pune torțe, știi? Ți-am mai zis. Dar tu uiți că tu nu ai treabă, tu ce căcat de treabă, ce e asta? Ce? Ce e asta? Hai să merg la aia. Și tot așa. Ce-i căcatul ăsta de-l sparge atât de repede? Lemn, cupru, argint, unde pic? Hop. Vezi și tu, inspectăm locul. Suntem niște inspectori. Suntem inspectori sanitari. Nu la orul ăsta de aici, că nu știu dacă avem nevoie de el. Mai degrabă de bronz. Ce e asta? Parcă am mai văzut minereu de ăsta. Ametist, da. Parcă este și minereu de diamant, dar din ăla nu faci nimic, mi se pare. Adică nu poți să faci armuri și săbi și chestii. Și terariul ăsta seama... uite, mai aici un fel de minereu. Tot ametist. Hai să încheiem aici, bine, că nu mai are lumea răbdare în ziua de azi. Și am filmat destul. Mă, adică nu mai are lumea răbdare. Îți explic eu mai. Pe interesul tău. Mai... Bine, uite, mai luăm cupru sau ce chestie ăsta și gata. Da, nu pot să luăm. Ăsta a fost un super extra lag și nașpa. Ce naiba, ce cu lagul ăsta? Capcan. Presupun că e un detail dungeon. Capcană? Dungeon. Mamă, frate, niciodată n-am pronunțat asta corect. Dungeon. Așa. Da, dar știi că dungeon nu e de fapt o peșteră? Da. Bă, frate. Sunt poisoned. Așa. Ba, parcă mai era, uite aici. Mi se pare că e gold. Cum căcat pui torțele? Ba nu e gold, goldul arată altfel. E topaz, what the fuck. N-am auzit de asta. Apeși pe shift și pui tot. Uite. Am murit. Ok, încheiem aici că am murit și pintul e. Bă, cum îți regenerezi viața? Ce? Mi se pare că se regenerează viața singură. Ia uite NPC-ul ăla. Bă, cine a spart blocurile de la ușă? NPC-ul, că l-am blocat. Cred că l-a spart el, ar fi super what the fuck. Dude, imposibil. Silver coin. Genial. Bine, haide. Gata. Saltare.